Salutare, dragi prieteni! Toamna este anotimpul schimbării, nu doar pentru pomi și pentru frunze, ci și pentru găinile noastre. În această perioadă ele trec printr-un proces natural, numit năpârlire, în care schimbă penajul vechi cu unul nou, pregătindu-se de frigul ce urmează, dar acest proces solicită mult organismul, oatul scade, energia se consumă, iar găina are nevoie de sprijin, iar aici intervin rețetele de toamnă și iarnă cu drojdie, care sunt adevărate elixire de refacere și vitalitate pentru găini și păsările din gospodărie. În continuare vom prezenta 3 rețete formate din drojdie uscată, drojdie proaspătă și drojdie furajeră, care aduc foarte multe beneficii generale pentru găini. Folosirea oricărei rețete din cele 3 pe care noi le vom prezenta va aduce aceste beneficii pentru păsările dumneavoastră, reface rapid penajul și ajută la regenerarea penelor noi și rezistente, fortifică organismul, drojdia conține vitaminele B1, B2, B6, B12, care mențin sănătatea sistemului nervos și a circulației, întărește imunitatea pentru că stimulează flora intestinală și rezistența la boli, redă pofta de mâncare și vitalitate, activează metabolismul și crește energia zilnică, sprijină producția de ouă, pentru că, în general, după năpârlire, găinile revin mai repede și mai puternic la oat, și acestea nu vor face pauză nici iarna, iar ouăle acestora devin mai nutritive, coaja mai tare, gălbenuș mai intens, favorizează digestia, enzimele din drojdie îmbunătățesc absorpția hranei, iar cel mai important este că crește rezistența la frig și stres. O găină sănătoasă trece ușor peste iarnă, pentru că folosirea drojdiei în general le menține echilibru sprijinind sănătatea pe termen lung. Noi folosim aceste rețete pe bază de drojdie, indiferent de sezon sau de anotimp, și întotdeauna am avut găinile sănătoase și productive. Vă rugăm frumos, lăsați-ne și nouă în comentarii din ce țară ne urmăriți și dacă ați folosit vreodată drojdia în alimentația găinilor. Noi vă prezentăm 3 rețete. Una cu drojdie uscată, una cu drojdie proaspătă și una cu drojdie furajeră. Toate aduc aceleași beneficii găinilor. Noi vă prezentăm 3 rețete ca dumneavoastră să vă alegeți una care vă este mai ușor de făcut și mai la îndemână. În prima rețetă vom folosi drojdia uscată de panificație. Vom lua 1 kg de cereale tocate, nu contează că e grâu, porumb, orz sau alte cereale. Aceste pliculețe de drojdie uscată au 7 grame fiecare, în total 14 grame de drojdie uscată. Vom pune această drojdie uscată peste cereale tocate. Vom amesteca bine drojdia cu cerealele. Vom adăuga apă călduță să umezim această compoziție. Vom lăsa această rețetă circa 30 de minute să stea pentru a se activa toate beneficiile din drojdie. Între timp, noi vom face următoarele 2 rețete și la final vă vom prezenta cum le puteți folosi pe toate. Pentru cea de-a doua rețetă vom folosi un cubuleț de drojdie proaspătă de 25 de grame. Îl vom pune într-un vas. Vom adăuga circa 300 de ml de apă caldă. Vom amesteca bine să dizolve bine drojdia. Și o vom pune peste 1 kg de cereale tocate. Vom amesteca bine și în cazul în care mai este nevoie de apă, mai punem apă călduță.
Vom lăsa și pe aceasta să stea circa 20 de minute să-și extragă beneficiile din drojdie. Între timp, noi ne vom apuca de cea de-a treia rețetă. Pentru a treia rețetă avem nevoie de 50 de grame de drojdie furajeră. Noi ne-am făcut o măsură. Această măsură noastră conține 50 de grame și o vom pune peste 1 kg de cereale tocate. Cum v-am spus pe parcursul videoclipului, tocătura poate să provină din orice cereale. Noi aici avem o tocătură din grâu și porumb, dar nu contează. Dumneavoastră puteți să folosiți porumb simplu sau grâu simplu, ce aveți la îndemână. Vom adăuga apă călduță peste tocătură, atâta cât avem nevoie să le umezim bine. După ce am obținut consistența dorită, o vom lăsa 10 minute să stea. Cele 3 rețete sunt gata. Haideți să mergem la găini să vedeți cum le folosim. Drojdia furajeră o putem folosi 4-5 zile pe săptămână. Drojdia uscată o putem folosi de 2-3 ori pe săptămână. Iar drojdia proaspătă o putem folosi tot de 2-3 ori pe săptămână. Atenție, când le dăm un fel de drojdie, felul ăla de drojdie îl dăm toată săptămâna. Cam asta este, dragi prieteni, cu videoclipul nostru. Să sperăm că vă este de folos. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like, o distribuire dacă vreți dumneavoastră, un comentariu. Vă mulțumim frumos tuturor, să aveți o zi bună. Salutare!